Pentru sesiunea a doua, și anume să vedem cum anume sunt create sau versiunea creată de jocuri folosind de data aceasta o altă platformă, Gemini, am ales-o. Vă duc în atelierul meu din spate și în acest Google Sites, în care aici am ales ca să le prezint, să le integrez mai ușor, acolo când a fost varianta cea mai rapidă la îndemână. Așadar, pornind de la același tip de discuție cu această platformă de inteligență artificială. I-am cerut, așa cum am spus și în criterii și o să găsiți aici, i-am cerut să-mi creeze un joc interactiv de tip HTML, am specificat să fie de tip HTML pentru că e tipul de limbaj pe care eu știu să-l citesc aproximativ, de tip tracing, pentru că este ideea pe care am preluat-o de la un alt atelier în care să putem trage cu degetul sau să merge pe contur ca să transcriu, ca să traduc mai corect, unde elevii din clasele primare să poată trasa pe litere de tipar mână prin intermediul tablei inteligente. Deci este fix același discurs. Și să vedem care este prima variantă. Versiunea întâi de joc, de data aceasta, și o să vă duc pe varianta mai mare ca să vedeți, ia să intrăm la jocuri, la Gemini. Prima versiune, dată dintr-o simplă interacțiune cu zona aceasta de Gemini, este că, bun, îmi pune titlul, nu toate cuvintele sunt scrise corect, sunt scrise și cu literă mare, deci e nevoie de corectare pe zona aceasta. Mi le împarte litere A, B, C, îmi dă el de la sine 3 litere, A, B și C, fără să îi le cer eu. Și hai să vedem dacă funcționează, da? În momentul în care eu mă apuc și trasez, ce observ? Observ că trasajul meu este în spatele literei suport, da? Ceea ce din start este o situație ce trebuie corectată. Da, nu pot să merg cu jocul acesta la elevii mei, să le zic să meargă pe contur în contextul în care nu merge conturul. Văd că automat a ales eu loculoare pentru mine, așa nume acest verde. Hai să vedem dacă și la B se întâmplă același lucru. Clar, la A, la B, deci la toate literele se întâmplă treaba asta, scrisul apare în spate. Bun, așa cum am menționat și aici, permite trasarea literelor pe laptop și pe tabla interactivă, menționez și pe tabla interactivă pentru că am testat-o, m-am conectat la tablă și am testat că merg pe ambele, dar la fel este afișat în spatele literei suport. Și am menționat lucrul ăsta, da? Se poziționează înaintea scrisului sau cum vrem să scriem, să vedem scrisul în spatele literei. După care, nevoi de corectare. Corectarea titlului, fără substantive comune scrise cu litere mari, corectarea funcționalității, scrisul să apară deasupra literei model folosind Gemini, adică m-am dus și am cerut în Gemini să-mi corecteze treaba asta, pentru că n-aș fi știut să schimb eu două valori și să zic că lucrurile merg bine. Și schimbarea numărului de litere și a fontului suport, să treacă tot pe Comic Sans, adică să intru eu și să-i schimb lucrul ăsta. Și hai să vedem versiunea numărul 2, ce a ieșit. Nu am corectat eu, încă nu am corectat treaba asta. Văd că am literele A, B, C, D, sunt scrise cu literă mică de data asta. Deci aceasta este versiunea pe care mi-a dat-o după ce mi-a corectat interacțiunea cu tabla interactivă, pentru că nu scria. Și partea de scris, adică de data aceasta apare deasupra. Da? Am verificat din nou dacă se poate folosi și pe tabla interactivă, pentru că se poate întâmpla să-mi funcționeze de data asta foarte bine pe laptop, și în momentul în care ajung la clasă cu el, elevii să nu poată să folosească pe tablă. Hai să vedem mai departe ce caracteristici am observat. Permite, se poziționează corect scrisul de data aceasta. Trebuie să corectezi titlul, funcționalitate, număr de litere și a font, schimbarea culorii și grosimii scrisului și inserarea de cuvinte. De data aceasta trec la următorul nivel, la fel cum am folosit și în celălalt exemplu, vreau nu doar litere și cuvinte, da? Pentru că m-ar ajuta foarte mult în ceea ce am eu nevoie. Așadar, văd că am corectat titlul, nu mai scrie cu literă mare, văd că am deja un alt tip de font aici, acest Comic Sans pe care l-am ales eu pentru că îmi pare că se aseamănă cel mai mult cu scrierea pentru elevi. Ce mai văd? Văd A, B, C, D, așa.
Mai văd câteva cuvinte. Albină, ce observ? Deja cuvântul iese din spațiu. Eu dacă aș dori să scriu peste albină, nu se poate, dar îmi permite scrierea doar în interior. Dar ce este în afară, nu este. Da? Cu cadou merge butonul de ștergere, deci cam acestea sunt rezultatele pentru versiunea aceasta. Și merg mai departe, mă duc mai jos să văd, mi-am trecut din nou caracteristicile. Inserare de cuvinte, da, se poate insera, dar ce am nevoie de data aceasta? Mărire, spațiu de scriere. Și hai să vedem versiunea 4. Așa arată cu spațiu mult mai mare, oricum vreau să mergem să mai modificăm câte ceva. Și testăm dacă într-adevăr cuvintele intră, da? Văd că intră aici, am A, L, B și așa mai departe. Deci toate lucrurile pot fi scrise în interior. Cuvântul apare corect poziționat. Eu am acces acum la cod și pot să văd dacă într-adevăr poate vreau să fac cuvântul mai micuț, cu un alt font, să nu fie la fel de gros. Depinde de ce îmi doresc eu. Jos aici am lăsat versiunea 5. Versiune joc, trasare, litere, cuvinte, conturi, imagini cu Gemini. Și hai să vedem acum împreună cum arată versiunea 5, dar să o creăm noi pas cu pas. Asta înseamnă că vă duc înapoi în atelierul meu de lucru, unde am toate jocurile salvate, intrăm pe zona de Gemini, ne trebuie versiunea 5, dar versiunea 5 o vom face pornind de la versiunea 4. Vedeți că mi le-am numerotat. Așa că deschid versiunea aceasta 4. Când îi dau dublu click, ea mi-o deschide ca joculeț. Nu am nevoie în formatul acesta, așa că am nevoie să o deschid în editabil. Da? O să-i dau să o deschidă cu... Eu folosesc Notepad, sunt alții care folosesc Notepad++. Eu m-am obișnuit mai mult cu Notepad, deși Notepad++ îmi colorează codurile, are câteva funcționalități în plus. Eu m-am obișnuit pe varianta simplă. Și hai să o facem mai mare, ia să măresc și eu ecranul ca să se vadă mult mai bine. Începe cu un titlu, începe cu mai multe lucruri, văd aici ce am nevoie, mă duc, văd că am o culoare de fundal, deja știu ce recunosc că este un cod de culoare. Bun, nu schimb pentru că îmi place așa cum este, doar dacă vreau eu într-adevăr să adaug ceva nou. Sau să pun o floricică pe fundal, pot să-mi pun o imagine. Mă uit în cod, merg mai departe, shadow box, nu-mi trebuie niciun lucru, merg mai jos. Cam acesta este procesul meu de investigare a unui cod. Cum arată el? Bun, văd că am aici familia de fonturi pe care vreau să o folosesc, e ceea ce în versiunea 4 deja am integrat-o. Și acum începem în zona de trasează litera corectă. Am aici o pictogramă. Și ce am? Hai să văd. Am buton pentru litera A buton. Pentru litera B, D și așa mai departe. Pentru albină am buton. Am pentru celelalte bancă cadou dulap, deci am câteva cuvinte. Uite, dacă mi-aș dori un cuvânt sau uite, hai să facem și pentru litera E. Copiez pur și simplu linia asta, am copiat-o, îi fac un pic de spațiu și o integrez o lipesc aici, se repetă butonul D, dar nu mai vreau să fie D, vreau să fie E și schimb după model. Pur și simplu repliez același model și vedem dacă împreună într-adevăr generăm ceva nou, da? Ce mai îmi doresc? Îmi doresc treaba aceasta. Noi acum o să facem mici modificări în versiunea 4, dar toate astea se pot salva ca versiunea 5. Mai vreau un buton. De data asta pentru E o să folosesc elefant, că este primul cuvânt care îmi vine pentru care să încep cu litera E. Elefant, așa să se numească și butonul, da? Cu elefant. Văd că într-adevăr am lățimea paginii, adică dreptunghiului alb în care pot să scriu cu 1000, da? Pot să de curiozitate, hai să-l facem mai mare, să-l facem 1200, să vedem cât de lat se face. Sunt câteva valori standard. În momentul în care și voi generați un joculeț de genul acesta HTML, automat el vine cu câteva valori. Din câte știu eu, aici inițial era 600, probabil că la toate interogările va da acest 600, dar poate aici înălțimea e de 450. Poate că eu, în scenariul meu pedagogic la clasă, am cuvântul de bază, să zic butoi, scris cu litere de tipar, mici de tipar, și pentru copiii care se pricep mai bine, de exemplu, să le cer să scrie și cu litere cursive de mână, atât cât pot ei. Și asta înseamnă că în aceeași pagină, poate vreau să o fac mai înaltă, să zic că vreau să fie de 600. Testăm, da? Am schimbat niște valori, niște numere, nu am șters
virgulă, niciun ghilimea, nimic, nicio acoladă. Toate lucrurile astea sunt foarte importante în acest limbaj, deci nu le ștergem. Avem voie să ștergem anumite cuvințele care apar în scrise. Bun, ce mai putem să facem? Uite aici, verde aprins, setări linie. Uite, am o culoare. Mie îmi scrie cu această culoare. Păi vreau să văd într-adevăr ce înseamnă această culoare, că poate vreau să schimb ceva. Iau codul, îl verific mai întâi, deci văd că aici am un albastru. Și dacă schimb culoarea asta, dacă într-adevăr are efect în ce lucrez eu. Uite, o să iau acest mov. Copiez codul și mă duc înapoi unde vreau eu. Și chiar sunt curioasă să văd ce se întâmplă. Pentru că nu toate secvențele acestea de cod le nimeresc din prima, dar știu că în momentul în care schimb ceva, pot să revin pe codul și să-mi dea altceva în spate. Și multe alte lucruri, linii pe care dacă aș fi fost un specialist în IT, le-aș fi înțeles, dar cum nu sunt, le las așa cum sunt, fără a strica. Ce am zis că vreau? Vreau într-adevăr versiunea aceasta 4 de joc, să nu o stric, așa că copiez tot codul, l-am copiat, l-am selectat, l-am copiat și zic aici să-mi fac un fișier nou, în care îl lipesc, pur și simplu îl lipesc și îl salvez în acest moment, îl salvez ca... Am zis eu că sunt aici și că am nevoie într-adevăr să merg pe zona asta suntem în Gemini, de HTML și zic așa, V8, că nu mai știu la ce literă am ajuns, joc Gemini. Punct HTML, neapărat, salvare și sunt aici în jocurile acestea. Ia să vedem, să mă duc mai sus și să-l pun unde trebuie, da? Pentru că, uite, suntem la Claude, hai să mă duc unde aș avea eu nevoie, mă duc mai sus un pic, mă duc aici, uite, puteam deja să văd că e versiunea 5 ultima, eu am pus 8, hai să merg să fiu corectă, să pun versiunea 6, ca să nu mi le pierd. Îi dau salvare. Mă duc înapoi în fișierele mele și le văd aici, da, V6, exact așa cum l-am salvat. E ca și cum ați salva un fișier doc, da, e același lucru, numai că nu folosim Word-ul, folosim Notebook în cazul ăsta sau Notebook++. Când îi dau dublu click, el mi se deschide și vreau să văd ce observ. Observ litera E, care e doar ce am adăugat-o, observ elefantul, care e prea mare, deci clar, eu trebuie să măresc acum treaba asta, pentru că nu-mi încape corect elefantul și în momentul în care scriu, am schimbat culoarea cu mov de data aceasta. Dar, la fel am zis că eu acum aș vrea să inserez și niște imagini. Deci nu este varianta care să ne aducă, să atingă toate obiectivele pe care mi le-am propus. Așadar, mă întorc înapoi în codul meu. Văd aici că deja am o pictogramă și din moment ce cineva a reușit să pună treaba asta, înseamnă că se poate pune. Ia să vedem. Și dacă nu știu modelul de a insera efectiv o imagine, pot să mă uit la alte jocuri care inserează. Dacă aici, de exemplu, change letter, am inserate litere, sunt numai litere, hai să vedem dacă pun imagine. Copiez un buton, pur și simplu testez. Pentru că s-ar putea să nu iasă din prima și în loc de change letter, aici o să iau imaginea asta care este scris. Aici se va numi scrie, fără doi de C, hai să scriu corect. Și în loc de letter, uite, o să pun image și vedem dacă mi iese. Dacă nu, mă duc și îmi caut un cod care să-mi permite treaba asta. Îi dau salvare, pentru că fără salvare eu nu pot să văd ce modificări mi-am făcut. Mă întorc înapoi unde l-am eu deschis și dau să se reîncarce. Scrie. Uite, mi-apare butonul de scrie și în momentul în care apăs pe el nu mi-apare imaginea care trebuie. Asta înseamnă că am făcut o porțiune corectă, o porțiune n-am făcut-o corectă. Și mă duc la celelalte coduri. Ia să văd celelalte coduri. Uite, unde știu eu că ar trebui, uite, la V5 aici, la Gemini. Am aici niște pictograme. Bun. Cum este codul ăsta? Păi, în momentul în care dacă la el funcționează bine, ia să-l deschid eu din nou, să-l văd în spate cum arată. Bun. Letter, albină, change letter, am letter, dar trebuie să fie și zona asta de imagine. Și dacă nu mă ajută asta, mă duc la următorul care îmi permite inserarea de imagine. Pentru că ați văzut și celelalte jocuri, într-adevăr, se pot integra lucrurile acestea. Și unde nu știu, și la fel vă recomand și vouă, unde nu știți, să cereți codul cum se poate integra o imagine. Pentru că în celelalte versiuni aici, de exemplu, dacă mă duc un pic mai sus și mă duc în notebook și știu sigur că aici am câteva imagini,
Ia să văd în care dintre versiuni, a doua, a treia, cred că asta este una din părțile în care noi, dacă lucrăm cu prea multe versiuni, la un moment dat nu mai ținem minte unde anume s-a întâmplat lucrul ăsta. Deci versiunea 3 nu este, merg mai departe, desenare, uite, da, și scria un pic în zona lui, trebuie să-l văd din nou. Bun, un click. Eu vreau să merg să văd dacă acest buton îmi funcționează și în partea altă. Pur și simplu copiez dintr-o parte în alta, da? Sunt la versiunea 6. Las scrie, așa cum este, că s-ar putea să nu meargă. Îi dau salvare și acum, în timp real, împreună, vedem dacă ceea ce am creat eu funcționează sau nu. Bun. Aici era jocul meu cu MOV. Reîncarc. Mi-a apărut ceva cu albină, încă nu mi-a băgat litera. Și mă duc și întreb. Cum pot insera ceea ce vă recomand și vouă să faceți, o imagine, o pictogramă în Gemini. Și la fel de bine recomand să folosiți inclusiv platforma pe care ați generat voi jocul, pentru că acolo vă va da direct codul, da? Prin zona asta. Mă bucur că mi-e așa și mie îmi trebuie codul, da? Zice copy-paste, direct emo și pe fundal alb, bun. În momentul în care intrăm și îi dau treaba asta ca să fie denumită ca o imagine și să-mi aducă toate lucrurile astea din spate, eu într-adevăr pot să testez. Aici, de dragul atelierului, putem să lungim secvența asta destul de mult, să vedem cum anume inserăm o imagine, dar este un proces pe care voi puteți să-l faceți mai departe, să preluați ideea de la mine și să vedeți cum anume ați reușit să integrați această imagine. Pentru că sunt foarte multe căi de a ajunge la acest rezultat. Și de aici eu dau ca un fel de provocare către voi.